cea mai mare, să zic așa, provocare pe care ai întâlnit-o pe circuit până acum? Te-ai uitat la fața mea, nu? Error 404. Mi s-au dus ochii așa încolo. Știu care a fost cea mai mare provocare pe care am avut-o în toată viața mea. Provocarea mea mare decât asta nu puteam să am. A fost să încerc să trag mai mult de mine când știam că motorul nu mai poate. Pentru că eu, anul trecut, am avut o cursă în series. La series. Motorul meu căzusem înainte, m-a dat cineva pe jos, de aceea am și semnul ăsta de bună purtare. Căzusem înainte, m-a dat cineva pe jos și iar a doua zi trebuia să se dea înapoi în cursă. Motorul a trebuit desfăcut, tata fiind mecanic, o să pun ghilimele și o să vă dați seama de ce, mi-a dat lanțul jos și a uitat un șurub ce are el, știi? Au rămas piese. Mi-a dat drumul în cursă și am simțit din lapul de încălzire că e ceva. Neînțelegând, am zis, bine, poate e de la mine, știi? Și am simțit că se întâmpla ceva cu motorul. Și ceva îmi zicea să mă opresc. Am intrat în cursă, am avut 10 lapuri, ceva îmi zicea să mă opresc, Denisa nu mai trage. Ce crezi? M-am rugat la Dumnezeu să meargă până trec linia de finish. Și ce să vezi? Când am trecut linia de finish, mi-a căzut lanțul.